O veste bună și o veste mai puțin bună. Vă invit la un lupo Vișinelli Brownie Isla Kek. A căzut ceva stâncă. Acum plouă că s-au rupt norii peste noi. E furtună așa cum trebuie. Așa cum trebuie într-o aventură adevărată. Periculoasă ea! Thank you! Deci dacă ați găsit în viața voastră vamă mai proastă și mai deci incredibil. S-a oprit și ăsta în spatele meu ca curu. Bine ați venit în Georgia, prieten! Bună dimineața, oameni faini din Erzurum. Am luat micul dejun și trebuie să mergem pe jos circa 300 de metri. Acolo am parcat motocicletele. E o parcare păzită cu camere. Sper că am toate bagajele. Eu deja motocicleta lui Opa o văd. Jumate din motociclete există. Da, bate vântul cât de cât tare. Se anunță ploi pe drum. Suntem la 1810 metri aici. Azi, dacă Dumnezeu ne ajută, trecem în Georgia. Cine a urmărit vlogul mele anterioare și a citit cartea mea, știți că eu cu Vame și Georgia cam tot timpul am avut meciuri cu aproape sunat la ambasade. Nu știu, 2 ore am fost în Georgia, de 2 ore am avut așa niște rețineri. Mai ales știți povestea, ați văzut în vlog când am fost cu Duster-ul și am alimentat în Batumi la Rompetrol. Atunci o s-a dus omul în spatele mașinii, a văzut că e număr de România și a scuipat-o, nu? Și noi am scos pompa și n-am mai alimentat, am avut o ceartă acolo. Na, probabil că un român i-a luat nevasta sau ceva, dar nu să spun un cuvânt mai rău. Sperăm că de data asta totul va decurge normal și nu vă certa cu Vame și fiți pe fază, nu plecați nicăieri. Și cum spune Pavlin, luați băutura preferată, o ladă de bere și popcornul. Mergem. Opa, ești bine? Da. Am dat 3 distonocam și 2 dublu espresso pentru Atila să fie calm pe vamă. Opa, are emoții mai tare la vamă că iar o să mă cer, dar n-am ce face. Voi, cine sunteți urmăritorii fideli, știți ce s-a întâmplat. O veste bună și o veste mai puțin bună. Motocicleta e ok, n-are nimic, bagajele le avem. Dar ieri când am oprit aici și am luat jos casca pe undeva, mi-a căzut microfonul în care vorbesc, am de rezervă și nu mai găsim. Ieri am căutat, dar nu găsesc. Un ciubuc de 110 euro, nu-i problemă, sau 100 de euro. S-a pierdut mai mult pe apele sâmbătă, noroc că am 2 de rezervă, deci nu o să rămâneți fără vloguri. Asta e când ajungi seara, ești obosit și sunt momente în care că trebuia să lăsăm bagajele aici, să ducem motocicleta acolo. Era nebunie ieri seara aici și ați văzut când am ajuns. Asta este. Că toți suntem în Erzurum, ieșim. Suntem pe ieșire. E aerisit traficul față de Ankara, cum a fost acum 2 zile, dacă ați văzut. E parfum. Deja suntem la periferie, aici sunt showroom-urile auto și benzinării, Opel, mai acolo a fost Mercedes, Fiat, Renault, Toyota, de toate au ăștia. Vine ploaia, cum vedeți, suntem la 2090 de metri, deci aproape Transalpina. Uitați ce e aici, ce frumos! Și mă bucur că așa de mulți ați văzut vlogul de ieri și mi-a zis că ce bine că a fost un pic mai lung. Da, am și editat foarte mult până la 3 dimineața. Mai încerc așa, dar nu promit. Încerc să vă dau vloguri frumoase, dar nu pot calcula cât de lung să fie. Și să vă arăt peisaje de gen ce frumos este. Și acum coborâm de la 2090 de metri. S-a înfundat și urechile. Sunt 16 grade, încă n-am luat geaca de ploaie pe mine, dar o să ne oprim probabil că de acolo și arăta și la meteo că ne va ploua probabil.
Gândiți-vă dacă eu sunt la 2000 de metri munții aia. Cred că și la apa e frig, deja bagă hainele cum poate, ascunde toate fermarele care sunt deschise, le închide. La 15 grade. Trebuie să ne echipăm. Aici avem suficient loc ca să nu fim doborâți de mașini. Să nu spuneți că e rău peisajul. Acum coborâm cred că o pantă de vreo 12, 13, chiar 14 grade. Nu știu dacă redă camera, cred că nu o să redea, că și eu am revăzut și vlogul de ieri un pic și când am editat și nu prea redă camera. Nu degeaba limită la 50. Bine, nu mergem cu 50, dar era indicatorul limită 50, fiindcă e o coborâre destul de abruptă și foarte frumos. Și interesant, aici la 2000 de metri ce vegetație este. Bine, au coborât deja că suntem la 1700. Sunt enorm de bucuros că așa de mult scrieți că vă plac vlogurile și au dispărut haterii. Asta e bine, într-un fel. Frumos în munții aici sus. Am intrat în orașul, ce scrie aici? Tortum. Orașul Tortum. Un orășel micuț, frumos, uitați, la munte, câteva blocuri și cam atât, și câteva case. Chiar înconjurat de munți, e foarte frumos aici. Sunt și blocuri noi, sau renovate, nu știu, mă rog. A început și ploaia un pic. Și uitați ce peisaj din nou. Suntem într-un canion superb aici, înalt, pe stânga asta. Fai, dar ce fain, ia! Nici nu-ți vine să mergi tare. Savurăm și noi, ca și copiii mici. Wow, în față! Și în față, dacă sus vedeți acei nori. Acei nori nu joacă. Am trezit cu niște lumini albastre aici în tunel și violet. Ah, ce fain arată! Uitați și în oglindă, nu știu dacă se vede. Minunat! Fără dar și poate e o zonă foarte faină. De vreo 10 km venim aici. Ia! Bă, ce mare ești munte! Stângi! Aici cine cățară sus. Deci Turcia de 3 zile sau de 4, nu mai știu, nu nici mai calculez, de 5. Stăm în Turcia. Nu a fost, cred că, o oră dacă adunăm cu zone care, noi nu știu ceva au, dar în rest, după fiecare curvă se deschide ceva fenomenal. Haideți în munți, prieteni, în Turcia, că e frumos, cum am spus. Dacă vă plac munții, evident. Dacă nu, nu. Dar mie îmi plac foarte mult, așa că ales noi motocicliștii să ne simțim bine. Aici e frumos. 2 tuneluri de câte 3000 de metri am ieșit și acum suntem pe un pod. Superb. Aici un pic de off-road. Aici facem un pic de off-road, fiindcă se face drumul. Pamir Edition. Trebuie să mergem în Pamir așa când se face drumul și da, se lucrează. Nu mergem în dreapta, dar și acolo, când vedeți un tunel în munte. Nu e ușor.
Da, ei fac. Turcii. Și nu e un drum, nu știu, circulat și totuși. Ce asta? 2113 metri tunel. Dacă dorești să achiziționezi echipamente și accesori moto, îți recomand motomus.ro. Aplicând codul de promoție NEO, vei beneficia automat de reducere. Sunt curios dacă dă camera, e un praf aici în tunel. Abia vezi. Deci e un praf, cum se face drumul și probabil s-o băga praful aici. E aer curat pentru plămânii noștri. Tunelule, ce mai faci, băiatule? Ai băgat praful. 1 hour later. Ne-am oprit aici la benzinărea Aitemiz și afară plouă cu găleata, nu știu spatele meu dacă vedeți, norii. Hăpt când am ieșit din tuneluri, unde oricum dacă ploua nu era nimic și am alimentat, a început ploaia, dar noi suntem aici sub un acoperiș, bine, bate ploaia un pic, dar e mai bine. Am luat o pauză, mai avem 130 până la Batumi și ne dă 3 ore jumate. Acum cred că din cauza vămii. Vedem, mâncăm un, nu știu ce am luat aici, un lupo vișineli brownie. Uite că înțeleg, brownie cu vișine. Și înțeleg turca. De când suntem aici deja, suntem turci. Oricum, Alpar și Attila e nume turc, tot timpul îmi spun localnicii. Așa că vă invit la un lupo vișineli brownie Isla Kek. Deci, prieten, aici, unde degetul meu este, vedeți, stai așa să pun săgeata albastră, acolo suntem, imediat va ninge. E roz ăla în soare și ploaia asta acum a ajuns peste noi. Nu acum. Asta așa, cât e ceasora, acum e actualul. Deci, ăsta e aici, vedeți? Și așa se mișcă. Cred că o să stăm o oră până ce pleacă. Are rost să pornim, oricum suntem în timp, în grafic. Deci, e mișto, nu? Asta e aventura. Bubrele stau pe apă, pe ploaie, măcar insectele. Uite că se cleoță încet. Trebuie să mergem cu bureta acolo, știi? Ready? Nu putem aștepta până ce se oprește ploaia. Trebuie să înveresc că timberul camionului nu e impermeabil. No. Acum toți suntem acoperiți full antiploaie, așa că regele Alpar și regele Attila pornește. Dumnezeu să fie cu noi. Peste 2 zile se oprește ploaia aici, cum am văzut. Deci nu avem 2 zile de stat. Bine că nu bate vântul tare. Frumos. A fost bine pauza. Cât de bucuros suntem acum că iar încep tunelurile. Sper că o să țină din nou așa de mult. Câteva zeci de kilometri. Bravo, tunelule. Acum plouă cu găleata. Plouă cu găleata. Sunt tuneluri. Ieșim din tunel, intrăm în tunel. Și chiar vorbeam cu Alpar, cască. Spunem că ăsta ne așteaptă acum 3 zile. E semafor. Ce bine să te oprești. Ploaie.
Minunat. Deci 3 zile asta o să ne aștepte. Cum am văzut. Asta este. Ce să faci? A căzut ceva stâncă. Au căzut stâncile. Suntem pe Valea Oltului, Valea Turcului. Acum plouă că s-au rupt norii peste noi. Aquaplanare, avem de tăte. Avem de tăte. Nu poate lipsi nimic din tacâm și coborâm. Iud, trebuie să ai grijă și bate vânt că vrea să te răstoarne. Și acum e adventure, prieteni, ia ăla. Wow, ce bate vântul! E furtună așa cum trebuie. Așa cum trebuie într-o aventură adevărată. Ce apă! Trebuie să ai grijă în curbă când iei apă. Noi mergem, ne luptăm. E, cum am spus, e rock and roll. Deci pe unde coborâm pe ploaia asta și ce abruptă e, deci incredibil de faină. De acolo de sus am venit. Uitați, de acolo de sus. Am coborât, plouă torențial, alunecă, noroi, dar ne plângem, noi am ales motocicletele să venim, e bine. Așa mai tot timpul exersează omul. N-am mai mers pe ploaia așa, pe serpentină așa abrupte, cred că la Norvegia. Dar acolo sunt șoselele curate. Aici cum se lucrează, s-a dus foarte mult noroi pe șosele și ăsta are un factor de risc mai mare, mai ales că eu am anvelop pe 50-50. Deci ăsta... ce se întâmplă? Du-te! Fugi! Acolo e oraș, nu știu ce oraș, de acolo. Deci, deja râdem în cască cu Alpar. Nu că ploaia nu s-a oprit, s-a înrăutățit și vântul, odată din stânga, odată din dreapta, ne apropiem deja de Marea Neagră și este influența mării aici. Mergem noi cât de cât, cu 70-80 pe ploaia asta, dar vin turcii, zici că vine Suleiman, Mohamed, merg ăștia cu mașinile, ia în curul meu, unul, zici că e Hakan Şükür, varianta Formula 1, uite, se bagă în curul meu. Frate, nu pot să merg mai tare, că alunecă pe jos. Ia. Eu nu știu asfaltul ăsta, de ce alunecă așa în Turcia. Și în Bulgaria așa a fost. Frate, n-am ce face. Ai răbdare, că nu se... Ia. Vin turcii! E bine! Bravo, bă! Bravo, Gigele! Ești bun! Allah să dea sănătate! Suntem într-un oraș, atât de multă apă, când trece o mașină lângă tine, te supește că nu vezi nimic. E funny. Stă apa pe drum. Și am aflat noi de ce alunecă așa șoseaua aici, fiindcă se lucrează la drumuri și cum vin mașinile, mai mult se vede în apă ulei, că curge probabil motorina din camionul ăsta mai vechi de la drumuri. Uitați ce apă e peste tot. 17 grade, nu este frig, absolut nu.
Numai, ia, râul ăsta cum e plin de noroi, de apă. Mi-a iese din matcă. Boțca, aici am fost, la Boțca. De vreo 2 ore venim, 2 ore jumate chiar pe ploaia asta. Și e bine. Bine că nu sunt 40 de grade și nu este cald. Răcoare avem. Răcire pe apă, pe lichid. Da. Și acum, cum plouă, dăm de cele mai faine drumuri virajate. Așa e frumos. Mai avem 22 de kilometri și ieșim pe ăla cu 4 benzi la Marea Neagră. Și până 5-4 avem până în Batumi. Și mai avem de trecere vama. Avem un camion în față. Dar încetinește toată lumea. Oricum nu putem să depășim. Merge și el cât de cât frumos. Ia la ea apa cum vine de pe munți, vedeți? Dacă ploaia s-ar opri, periculoasă ea. Deci, bată un vânt, prieteni. Uitați pe tantic. Bă, dar nu-i roșu, da? Dacă știe ce cu semaforul ăsta, ce indică. Deci, ce e aici? Băi. Era roșu aici la tunel, nu știu dacă am intrat bine. Vin și alții, ok. Ce bine aici, Doamne iartă! Prin ce am trecut, prieten, o să vă povestesc când ajungem la Batumi, că... Am ajuns la Marea Neagră, prieteni! Care e al... Bă! Ce faci, Giodică? Ce e aici? Acolo e Marea Neagră, acolo e vaporul. Aici e nebunie, în schimb. De aceea mi nu-mi place traseul ăsta despre nord. Mulți vin aici la Marea Neagră, nu-mi place, că e aglomerat tot timpul. Bă, dar ce-ați fugit toți, mă, de la muncă? E sărbătoare, se vede. Cine lucrează? Nimeni. Aici e Marea Neagră, prieteni. Ia, nu era mai ușor să venim pe mare? Era mult mai ușor să venim pe mare. Ce murdare aici! Cum o ploua mult. Mai avem un pic până la vamă, 31 până la Batumi. Camionagii stau la coadă. Și noi acolo mai avem... Oi, ce aici? Ia ce e aici jos. Ce faceți, mă? Aici e... Aici. Tunel în tunel și câine. Cuțu. Să nu fie coada în tunel. Nici depăși nu putem. Plouă, nu asta. Trebuie neapărat să depășim coloana acum, să nu stăm pe ploaie. Sper că putem.
cum e liber la ei, holiday e dezastru aici, cred că la vama, dar încercăm tot posibilul, habar nu-mi pun de să intrăm, cum că eu din partea cealaltă tot am venit. Thank you. Thank you. No, șansă dată Georgiei a funcționat, prieteni, fiindcă trebuie să vă mărturisesc că repede am trecut, în jumătate de oră am trecut Turcia și Georgia, acum nu am certat cu Vameș. În schimb, aici e granița, în schimb au avut un radar, nu l-au lăsat turcii să iasă, 68 de euro. Eu n-am avut, eu am mers, nu știu cum, pe mine cum nu m-a prins, că mergeam împreună de obicei, nu știu, iau un noroc. Cuprăm asigurare pentru Georgia, 15 zile este minim, ploaia deja mă plouă un pic, deci cum am spus, circa jumătate de oră am reușit să trecem și chiar a fost corect georgianul, fiindcă ne-a lăsat în față, el a spus, ne-a lăsat în coadă, erau 10 mașini, zice motobike. Hă? Dă-l încă. Dă-l încă. Și cum am spus, m-am mirat. Deci au venit la noi, am stat la coadă, ploua, 10 mașini și a venit la noi și spune că motobiker, haideți în față. Deci a fost ok. A fost chiar ok. Am întrebat de la Vameș unde să facem asigurare, că am înțeles că aici sunt mulți care calculează altfel și eu zis că la cine să venim, că e ok. Deci până acum Georgia are un punct, o bilă albă de la mine. Chiar e ok. Deci dacă ați găsit în viața voastră vamă mai proastă și mai... Deci, incredibil. S-a oprit și ăsta în spatele meu, ca curul. Și o vamă mai haotică decât ăsta. Chaotic Borders. Bine, cum am spus, uitați pe jos cât merg. Ia! Dacă veniți cu pasager, să știți că pasagerul trebuie să coboare și să meargă pe jos. Deci,
I have, thank you. Deci, încă o dată, că m-am uitat aici la hotel, dacă veniți cu pasager, cu oricine în mașină sau motor, pasagerul trebuie să meargă pe jos. Deci cu mașina, dar o singură persoană poate să meargă. E crazy mama asta, dar n-am crezut că o să scăpăm în 40 de minute, cu tot că ar trebui să meargă acolo la un ghișeu să plătească amenda. Deci în Turcia, dacă luați amendă, nu puteți să ieșiți din țară până ce nu plătiți. Dar eu tare curios sunt cum, că noi mergeam lipiți unul de altul, deci dacă pe unul prinde radarul și pe celălalt. Nu știu, no. Am zis la Opar, împărțim în doi, că împreună am mers, el a fost ghinius, poate el s-a dus în spate, eu în față și numărul lui s-a citit, habar n-am. Împreună venim, împreună plătim dacă greșim. Nu există la noi. Avem bani comuni, ăsta e frumos în aventura când mergi cu un prieten. Pur și simplu totul împărțim, benzina împărțim, totul se împarte, cazarea, absolut tot. Și ăsta am spus din start, cine greșește că mergem doi, unul merge în spate, pe ăla înregistrează radarul, împărțim, nu există că tu sau eu. Da, bine ați venit în Georgia, prieten! Mai avem 12 km până la hotel, că este chiar la margine, n-am vrut să intrăm, dar în Batumi o să intrăm cu un Bolt, o să chemăm un Bolt, probabil. Și așa o să facem, indian sau Harley, ciao. Așa o să facem. Bine ați venit în orașul Batumi. Este lipit de graniță. Plouă în continuare, 18 grade. Să fii foarte atent, deja de 4 ore să intre în mine cineva. Un autobuz, bă, Cuțu, ce faci? Nu-mi place Georgia, nu iubesc oamenii georgieni și să arunce piatra pe mine. O țară în care sunt cei mai mulți câini maidanezi își arată valoarea, plus n-au respect în trafic. Mai înainte a venit un autobuz, n-am filmat, deci a văzut că vin, a intrat în apă, hăp că nu intenționat, m-a slopit. Nu. O nație care, părerea mea, nu respectă nimic numai pe ei. Niciodată nu mi-a plăcut. Acum vin a 3-a oară, Vameș a fost corect, au o bilă albă, dar în rest deja a venit 10 km, nu, ce? 5! Deja de 4 ore să mă răstoarne. Tot am zis că mai dau o șansă țării asta, mai dau o șansă și când aud motocicliști, mergem în Georgia, e frumos, într-adevăr, deci nu poți să spui că e frumos peisajul, dar degeaba ai peisaj frumos când oamenii nu sunt primitori, oamenii circulă haotic. Păi Turcia are peisaje la fel, nu se compară turcul cu georgianul. Ăștia-s vai de mama lor. No. Știți, cine m-a urmărit pe mine, eu știți că sunt sincer, nu mă interesează dacă se supără un georgian. Sunt excepții, evident, nu judec, dar în ăștia 5 km am văzut tot ce trebuie iară. Ce frumos castel, măcar atât. Peisaje și chestii, istorie au, deci au vin foarte bun, dar hai că încă mâine toată ziua o să fim aici, mai primești niște șanse de la mine, dar cu siguranță eu nu o să vin numai pentru Georgia să mă plimb cu moto-auto. Asta este clar. Pentru mine Georgia a fost și va rămâne mereu o țară de tranzit. Ce m-a slopit autobuzul? Uite pe ăla cum depășește. N-au treabă că tu vii din față. N-au, deci cum să mă spăl acum că
Să spuneți motelă, gata, ajunge, dar nu pot. I don't know. Uite, ia. Ați văzut? Taxi, linie. Ce e ăsta? Trecere de pieton. Dar pun păreu, dacă aș depăși pe ăla pe linie, cum sunt străini, poliția imediat trage la dreapta, domnul Bertici, șpagă sau amendă, nu știu dacă se dă șpagă aici, n-am mai plătit, nu m-am amendat aici. Dacă veniți, repet, indiferent dacă aveți prioritate, dacă nu, să fiți foarte, foarte atenți, că la ăștia linia de continuă sau liniile de circulație sunt acolo, da, de design pe șosea, că așa arată bine drumul, așa am văzut și în țările civilizate, că drumul este trasat, dar absolut nu îi interesează. În oraș cum gen Mamaia ai Batumi, vacile merg pe drum. Dar și vacile conduc mașinile. Păi ea merg mai civilizat acolo decât ăștia. Ia, se bagă. Aici e hotelul. Care e hotelul? 200 de metri. Păi scrie pe Georgiană, nu înțeleg nimic. Cozi, acolo e hotelul. Cozi. Cozi. 你守护的这一刻，我的世界将永恒快乐。有你幸福的这一刻，我的世界将永恒快乐。 Thank you. O parcă așa să ca curul aici. Da. Am ajuns la camera de hotel, a costat 41 de euro. Nu avem mic dejun, dar ne descurcăm noi, mâine mâncăm ceva. Să vă arăt și baia. Eu sunt un pic de miros de canalizare, dar probabil din cauza ploii. Ați văzut ce opar, hai. Așa arată când doi băieți motocicliști bătuți de ploaie. Și v-am spus că Olpar a primit o amendă de radar. Olpar, ce ai primit? Că nu ai primit radar. Tu ai fost băiat mai cu minte. Deci așa arată Olpar în 2024. Când am fost cu soția, cu tinde, Ai fost în Turcia și niște taxe de pod sau ce ai și autostrăzi, dar habar n-am de ce nu au cerut când am ieșit din Turcia în 2020. Atunci când ai ieșit. Și acum ei au ieșit. Dar atunci când am ieșit, am plătit un radar de 150 de lei, dar restul nu. Și acum nu știu ce s-a întâmplat. Nu, în fine. 68 de euro, asta e ciubuc pentru Turcia. Așa arată camera, avem două paturi. Am pus totul la uscat. Nu a fost ud. Când m-a stopit autobuzul, sub geaca de ploaie a intrat un pic de apă. În rest, cizma, opa la tine a intrat apă, la mine nu a intrat deloc. Deci XPD-urile merg perfect până acum. Și hainele de ploaie de la Speedy, de la Riccia, iar sunt perfecte. Și ne-a bătut ploaia toată ziua. Și am vrut să ieșim să vedem orașul, dar vedeți ce e afară, plouă, nu mergem nicăieri, suntem obosiți. Am comandat mâncare și oricum, dacă vreți să vedeți Batumi, am făcut aici vlog acum 2 ani când am fost cu Norbi. Vă las aici în descriere link-ul. Opa, dacă mai transmis ceva? Acum nu. Totul e în regulă, mergem până la capătul lumii. A venit mâncarea.
Ce bine. Cum să vă arăt? Stați așa să întorc camera. No, și noi așa mâncăm pe pat. Am comandat de la Bolt Food, fiindcă Wendy's. Deja am început să copiem cardurile. Așa lucrează doi călători. Uitați, un laptop, mâncare, încă un laptop. Alții când ajung într-o localitate merg la crâșmă, la restaurante. Noi dacă mergem la restaurant mâncăm repede și erităm. Așa. Cum e? E bun burgerul. Da, e în regulă. Recomand. Dacă ajungeți în Batumi, da. Și neapărat să mâncați pe pat. Mâine mergem la Stefans Minda, acolo sus în munții Caucaz. Mâine tot se anunțe ploi, o să fie din nou rock and roll. Vrem să mergem până acolo, chiar dacă o să avem 470 de kilometri sau cât ne dă, 7 ore și ceva, fiindcă deja suntem la graniță cu Rusia și mâine vrem să intrăm atunci în Federația Rusă să vedem cum va fi. Ok, mulțumesc foarte mult că ați urmărit și acest episod. Mulțumesc pentru comentariile, pentru comenzile la cană. Din nou, mulțumesc foarte, foarte mult și mulțumesc frumos pentru susținerea voastră. Sunteți fenomenali. Noi mergem înainte, iar voi, nu uitați, la ora 7 de obicei venim cu vlogul, dar deja aici avem o oră în plus. Cel mai bine, și asta vă spune și Olpar, dacă sunteți pe canalul lui, să vă abonați pe canal și să apăsați sonăria lângă. Cel mai important să apăsați sonăria, fiindcă de aici încolo o să adunăm fusurile orare. Aici avem o oră, deja când intrăm în Rusia o să avem plus 2 ore și când intrăm în Kazahstan plus 3 ore. Deci adunăm deja fusurile orare. Noi încercăm să punem la 7, dar s-ar putea să primiți mai repede, mai târziu, așa că rugămintea noastră, dacă v-ați abonat și mulțumim foarte mult, apăsați și sonăria ca să primiți notificare când punem vlogurile. Exact. Hai, vă îmbrățișăm și să aveți un weekend minunat!